Avem 6 mail-uri minunate. Astăzi am făcut o prostie. Am uitat să-mi iau ochelari de acasă. Da, știu, e nenorocire mare de tot. Și am apelat, o să apelez la această minunată pereche de ochelari pe care am arătat-o în live-ul de ieri. Știi? Aia de la Xiaomi. Știi, toată lumea cred că, bă, ăștia fac și ochelari, am văzut și umbrele. Asta înseamnă producător care vrea un business ca lumea și vrea să mulțumească pe toată lumea. Ori face și haine? Stau și mă întreb. Boxer cu RGB. Ar putea. Ar putea. O să apelez la ei, au o dioptrie, așa cum ziceam, 0.1, eu am 0.25. Nu știu cât de mult o să mă ajute, dar o să vedem. Ideea este că astăzi avem, sunt întrebări de mai multe feluri. Avem și întrebări din telefoane mobile, smart device-uri și laptopuri și, bineînțeles, nu puteau să lipsească wishlist-urile noastre minunate. Și despre componente. E ceva, parcă. A? Da? Nu știu, hai să vedem pe parcurs, hai să înceapă mailbox-ul și o să ne zăpăcim pe parcursul lui, nu? Gen. Dar tu ești cam tăcut azi, ce se întâmplă cu tine? Am înțeles ce sunt, da? Să încep. Prima întrebare vine de la Andrei și Dumbravă. Salutare, Andrei, bine că ai revenit, nu ne-am mai văzut, nu ne-am mai auzit, nu ne-am mai scris de foarte mult timp. Salutare, Mădălin și Răzvan, am nevoie de ajutor în alegerea unui notebook / ultrabook. Totuși, să stabilim cele mai importante lucruri înainte. Buget 4.000 de lei, dacă mai depășește puțin, nu este o problemă. La cel voi folosi, în principiu, muncă, Office, analize de date, mail, vizionat filme și navigare pe internet în timpul liber. Achiziția maximum 2 săptămâni. Ne-a dat toate datele. Ce vrei mai mult de atât? După o căutare prin catalogul PCG la notebook și ultrabook, am ales următoarele. Notebook Lenovo 15.6 inch, ThinkBook. Unul este cu i5-1035G1, iar celălalt cu 1065G7. Ok, și la ultrabook de 14 inch din seria IdeaPad 5, la fel, aceleași procesoare, unul cu i5-1035G1 și unul cu 1065G7. Întrebări. 1. Notebook sau ultrabook? Notebook sau ultrabook? Notebook-ul este notebook, adică laptop, cum îl știm noi. Nu există standarde acolo, în schimb la ultrabook există standarde pe care Intel le-a impus în urmă cu ceva timp, legat de eficiență, autonomie, anti-theft și alte nebunii de genul ăsta. Detaliile se pot găsi pe Wikipedia, dă o căutare după ultrabook și o să vezi acolo că e un detail pomelnicul vis-a-vis de ce trebuie respectat, astfel încât device-ul respectiv să se încadreze ca ultrabook. Nu cred că diferența este atât de mare în ceea ce privește display-ul. Trebuie să te gândești foarte, foarte clar și sigur. O să-l folosești, o să te folosești de el foarte mult, o să-l car după tine foarte mult, că dacă răspunsul este da, atunci clar te duci spre ultrabook, adică spre un device cu display de 14 inch. 2. Se justifică achiziția unui i7-10065G7 sau este suficient i5-10035G1 în termen de eficiență energetică și future-proof? Dacă te gândești la future-proof, atunci te duci spre i7. Dacă te gândești la eficiență, atunci te duci tot spre i7. De ce? Pentru că ambele au același consum, același TDP maxim. Cred că te interesează mai degrabă future-proof. Eu personal m-aș duce spre IdeaPad 5, varianta i7. Motivele tocmai le-am spus un pic mai devreme. Crezi tu că 500 de grame nu o să se simtă? Nu de altceva, dar ThinkBook-ul are 1,8 kg, iar IdeaPad 5 are 1,38 kg. Dacă te plimbi cu el toată ziua, bună ziua,
Vă garantez că o să se simtă. Dacă aveți alte recomandări, sunt binevenite. O zi faină, and keep up the good work. Cu respect, Dumbrava Andrei. Să-l stăpânești cu plăcere orice model ai alege. Încă o dată spun, eu m-aș duce spre varianta Idea pe 5, varianta cu procesor i7. Dark și Sirius. Bună ziua, toată echipa Bisigaraș, numele meu este Andrei. Vreau și eu o recomandare pentru un telefon cu următoarele cerințe. Cea mai rapidă viteză de încărcare posibilă, adică multe core-uri, memorie RAM, cât mai multă. Cea mai mare baterie posibilă, 5000? 5500 pe un telefon? Cât naiba era? Cam așa parcă era. 120Hz display. E, deja nu mai vorbim de 5500, vorbim de 4000-4500. Deja toate modelele și recomandările încep să se restrângă. Cea mai mare rezoluție posibilă și camerele, în speranța mea, culori cât mai naturale și mai bune decât LG G8S, telefonul meu actual. Bugetul este pe undeva pe la 1000 de euro. Mulțumesc anticipat și ZTBS și toate cele bune și scuze de deranj de limbajul, poate neconformitate cu standardele voastre. Nu avem standarde în ceea ce privește limbajul. Chiar nu avem. Bun. Deci am zis că toate recomandările se restrâng în momentul în care ai pus punctul pe J și ai zis 120Hz, pentru că la 120Hz avem decât Samsung S20, Oppo, un model sau două, Asus ROG, ROG Phone 2, pardon, Razer Phone 2 și mai era ceva. OnePlus. Și OnePlus, corect. Ar mai fi device-uri mobile cu display la 120Hz, iPad Pro 2, dar nu îl luăm în considerare, având în vedere că nu este telefon. Adică poți să pui cartela, dar pui mei. Alea. În ceea ce privesc tocurile în România, evident că Asus ROG Phone 2 nu se găsește, Razer Phone 2 nu se găsește momentan, OnePlus modelele cu 120Hz din nou nu se găsesc. Deci, singura ta variantă și singurele modele ce se încadrează conform cerințelor tale ar fi Samsung S20. Ai o rezoluție 1440p, 3200x1440p, display de 6,7 inch, 120Hz, procesor ultra mega potent, memorie RAM cât cuprinde, camerele, nu mai vorbim, camerele de pe Samsung sunt foarte, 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 foarte ok, cam din toate punctele de vedere, 120Hz. Singurul lucru pe care ar trebui să îl ai în calcul, să-l iei în calcul în momentul în care te gândești de achiziționarea unui astfel de telefon, 4G sau 5G. Astea sunt singurele diferențe între modelele disponibile pe piață. Iar diferențele de preț mi se par cam mari. În momentul în care pui în calcul decât astea două. Mie personal mi se par cam mari. Să stăpânești cu plăcere și să ne anunci pe noi cum merge și cum te joci tu pe 120Hz pe telefonul tău minunat. Te-ai gândit vreodată că ai putea să faci un sistem care să aibă inclus și monitor și tastatură și sistemul în sine la 3700 de lei? I-a reușit lui, și eu cred că i-a reușit bine de tot, lui Cosmin. La subiect avem PC plus monitor, buget 3700 de lei. Salutare echipa PC Garage. Aș dori în scurt timp să achiziționez un setup de gaming care să conțină monitorul și bineînțeles PC-ul. Doresc să menționez faptul că am un buget limitat de 3700 de lei și obișnuiesc să mă joc CSGO, Fortnite, PUBG, cel mai des jocuri competitive, rar un joc de genul Resident Evil, etc. Ok. Wishlist-ul este următorul. Să continuăm și cu finalul. Sper să nu se creeze un bottleneck prea mare între componente, având acel i3 cu acea placă video, existând posibilitatea că peste 2-3 ani de zile să fac un upgrade la procesor. Pâs! Orice aș dori este binevenit și voi lua în considerare fiecare răspuns. Mulțumesc mult și keep up the good work! Și sunt multe semne din așa. Bun, pentru toată chestia asta o să vă implicăm și pe voi cei din comunitatea PC Garage TV ca să-i dați o mână de ajutor. Hai să vedem configurația sistemului lui Cosmin. Avem așa.
un hard disk Seagate Barracuda de 1 tera, o carcasă Flosstone Turbo Red, memorie Corsair Vengeance LPX Black 8 GB DDR4 la 3000, două bucăți, procesor Intel Core i3-9100F, placă de bază Gigabyte, B365 MDS3H, tastatură Gaming Redragon Diaus 2 RGB, ăsta nu știu, modelul ăsta chiar nu știu. Placă video Ino 3D GeForce GTX 1660 Twin, sursă Seasonic de 550W 80+ bronz. E, uite, la asta asta îmi place, că ai grijă de restul componentelor luând o sursă de calitate și nu în ultimul rând, monitorul AOC de 23.85 milisecundă, negru, FreeSync 75 de herți. Bun. A greșit cu ceva? Nu a greșit cu absolut nimic. Ba da, a greșit cu ceva. Și o să spun imediat și cu ce a greșit. A greșit cu memoriile, în primul și în primul rând. Placa de bază nu știe mai mult de... Mă uitasem mai devreme, 2666 mi se pare. Da. Așadar și prin urmare, memorii cu o frecvență la 3000 nu ajută cu absolut nimic. Pentru că ele o să funcționeze la 2666. Dacă placa este limitată la 2666, nu o să meargă mai mult. Dacă ultima specificație este 2666, nu o să meargă mai mult. Chiar nu o să meargă mai mult, sub nicio formă. Mai mult decât atât, 9100-le este, frecvența lui este la 2400. Bun. 2666, dragul nostru, HyperX Fury Black 8 GB de RAM la 2666 e un pic mai ieftin. Îți recomand să înlocuiești memoriile pe care tu le-ai pus în wishlist cu aceste, cu această memorie. Da, HyperX Fury 8 GB 2666. Și încă o chestie. Nu vreau să mă înjure nimeni vis-a-vis de ceea ce o să zic în momentele următoare. Carcasa este un pic cam mică, iar dacă tu te hotărăști peste o perioadă de timp să schimbi și procesorul, să schimbi mai știu eu ce prin carcasă, o să intervină niște lucruri ce s-ar putea să nu-ți placă de nicio culoare. Adică temperaturi ridicate, bla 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 și alte nebuni de genul ăsta. Eu îți recomand să înlocuiești carcasa pe care tu ți-ai ales-o cu Akiris Bellatrix. 1. Acel Flosstone Red are decât două ventilatoare frontale, atât. Asta are 3. Două de 120 pe față și unul de 80 pe spate. Ambele cu iluminare RGB, sunt compatibile cu plăci de bază, bla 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 și alte nebuni de genul ăsta. Și 2. Spațiul din spatele suportului plăcii de bază este mai mare decât la Flosstone. Astea sunt singurele diferențe, plus că incinta este un pic mai mare decât la Flosstone. Hai să nu mai dăm atât de gard. Practic, airflow-ul de la interior și componentele sunt mai ok, se simt mai ok în Bellatrix-ul ăsta decât în Flosstone-ul pe care l-ai ales tu. Singurele modificări pe care le-aș face sistemului tău. Marco, ăsta este un mail un pic mai diferit. Salutare, Madalin, ce părere ai de un R9-390 8 GB RAM în 2020? Plănuiesc să o folosesc în virtualizare. Deci nu este în totalitate pentru gaming, mai specific pass-through în virtual machine. Poți să achiziționezi un R9-390, ba Asus, ba Sapphire, în jur de 400 de lei. Mi se pare o mega ultra afacere să iei un astfel de model la prețul ăsta. Ce părere ai tu despre SH? Știi foarte bine care sunt părerile mele vis-a-vis de, de componentele SH. Dar dacă îl folosești pentru virtualizare, eu cred că își face banii. Pentru cei care se întreabă dacă un R9-390 ar mai fi bun în 2020 pentru gaming, da, fără niciun fel de discuție. Da, fără niciun fel de discuție, deci vorbesc foarte serios. Singurul lucru de care ar trebui să țineți cont este faptul că ea, ca și placă, consumă foarte, foarte, foarte mult. 261W în light gaming și undeva pe la 312-320W atunci când este
stresată la maxim când joci cu detaliile cât mai ridicate sau un titlu mai nou. Deci când ea este undeva la 90-95%, 98%, atunci se duce consumul undeva la 361-360, pe acolo. Pe acolo e. Practic, dacă ai o asemenea bestie, ți-ar trebui o sursă de vreo 650 de wați și cu certificare. În ceea ce te privește pe tine, Marco, da, ea, indiferent că este de la Asus, indiferent că este de la Sapphire, de la orice alt producător, la în bugetul ăsta merită fără doar și poate un R9390 și mai ales pentru ce urmează să-l folosești tu. Să smoc. Primul PC. Saltare echipa PC Garaj, am și eu niște întrebări. Mi-am făcut și eu un PC. Punct. Hai să vedem PC-ul. Mi-am făcut un PC. Punct. Avem un Western Digital Blue de 1 tera, un SSD Western Digital New Green de 120 de giga, Corsair Vengeance 8 giga de DDR4 la 3000, B450 MDS3H 3600 Ryzen 5. RX 5700 Evoque GP. O sursă de 550 de watt și carcasa Flostone Blade RGB. Ce să comentezi la configurația asta? 3600 cu 5700, 8 GB RAM, poate 16 GB RAM într-un viitor apropiat. Dar nu prea e ce să comentezi. Aș vrea să știu dacă merg toate jocurile lansate până acum și dacă trebuie să mai schimb ceva sau nu, sau dacă aveți niște sfaturi pentru asamblarea PC-ului, ar fi binevenite. Mulțumesc anticipat, keep up the good work. Sfaturi în ceea ce privește asamblarea, îți recomand din tot sufletul să te uiți pe la tutorialele noastre pe care le-am tot făcut despre asamblare, despre cabluri, despre cum să stargi cablurile, despre wire management și alte nebuni de genul ăsta. În ceea ce privește configurația sistemului tău, 3600 cu 5700, pe bune, adică o să zbârne în jocurile ce s-au lansat și ce urmează să se lanseze. Practic, configurația asta a ta, eu cred că este future-proof pentru următorii 2 ani. Cred în chestia asta. Cred că 5700 este destul de puternic astfel încât să-ți ducă jocurile ce urmează să apară. Ai o singură problemă, în schimb. Codecul celor de la AMD, în ceea ce privește partea de streaming, are câteva probleme pe aici pe acolo. Sughiță, dacă vrei să faci streaming. Din păcate. Eu sper să-și rezolve cât mai repede posibil lucrul ăsta, pentru că și noi avem aici un Radeon 7 care stă, pentru că nu putem să-l folosim. Am încercat cu Răzvan, am încercat și de mii de setări, și de mii de tutoriale. Nu. Are momente în care pur și simplu frame-urile se duc în jos până undeva pe la 2-3 frame-uri, își revine, dar e o fracțiune de secundă. E fracțiunea asta de secundă, se vede în momentul în care vrei să faci streaming. E bine și sistemul tău să-ți stăpânești cu plăcere. Hă? Da, să-ți stăpânești cu plăcere. Atât. Da, și ultimul care este? Ultimul mail care pe mine personal m-a băgat în ceață pentru că a trebuit să sap la propriu. Este vorba de mailul ce vine de la Ștefan. Alegere cooler IO de 240 de mm. În momentul în care nu o ai o asemenea limitare, te poți duce oriunde vrei tu și să cauți orice. Poți să cauți și de 360. Înțeleg? Saltare, un cooler IO 240 mm comparabil ca performanțe cu Noctua NHD14 în buget s-ar încadra, recomandări, adică până în 500 de lei și să fie silent, să fie și performant și ok. Despre ăsta, adică despre EVGA CLC 240 Liquid, am văzut review-uri pe net, nu e prea grozav, iar ventilatoarele sunt zgomotoase. Corect, ai văzut bine ce ai văzut. Iar acesta, și e vorba de Corsair, stai că îmi dă cu puncte aici, Corsair H100X High Performance, hai să vedem ce zice el și confirm.
Mi se pare cam overpriced la prețul curent din ce am citit pe net. În ceea ce privesc performanțele, e un cooler I.O. foarte, foarte, foarte bun. Că e overpriced, este cu totul și cu totul altceva. Dar pot să te asigur că chiar dacă vei face overclock sau vrei un cooler silent, nu o să te lase sub nicio formă. E foarte, foarte ok. M-ar interesa un I.O. de 240mm până în 450-500 de lei sau unul mai scump dacă e clar mult mai performant și silențios în caz că îl prind la vreo reducere. El are așa, Ryzen 5 3600, doresc să-i fac un OC decent plus memorie sub timings OC, Gigabyte B450 Gaming X, Silentium PC Signum SG1 V Evo TGA RGB. Corsair Vengeance LPX Black 16 GB 2 ROM la 3600 CL 18, 32mm înălțime, de s-ar încadra un I.O. de 240mm în această carcasă. Thanks and keep up the good work, Ștefan. Cum ziceam un pic mai devreme, te limitează în momentul în care, te gândești la radiator de 240mm, te limitezi foarte mult și ai foarte puține opțiuni și date, îi duce clar, să îi duce spre H100X Hydro High Performance fără niciun fel de discuție. Spre ăla te duci din prima oară. Spre ăla te duci de prima oară, în momentul în care ai de ales un cooler performant care să țină un overclock. Dar pe de altă parte, tot să pun și tot să pun și tot să pun de mama focului. Eu am mai găsit încă două ventilatoare, două I.O. despre care știam destul de multe, ca serie mă refer. Nu că ar avea ARGB, RGB sau alte nebuni de genul ăsta. E vorba de un Aerocool Pulse L240F ARGB, ce a primit niște note destul de ok și e la 454 de lei, iar al doilea este vorba de Cooler Master Liquid ML240R RGB Phantom Gaming Edition. E 496 de lei. Am văzut că oamenii au dat așa mult. O singură chestie nu înțeleg. De ce ML240P-ul, care este mai scump, e pe undeva pe la 800 de lei, în teste și în rezultate este sub ca performanță versus ML240R? Asta e o chestie pe care n-am să o înțeleg. Am văzut mai multe review-uri legate de comparația asta ML240R versus ML240P. De ce e mai scump? Pentru că performanțele sunt un pic mai, adică din punct de vedere, temperaturile sunt mai ridicate atât în overclock cât și normal. Ba, mai mult decât atât, ML240R-ul, am citit că zgomotul general de ventilatoare nu este unul care să deranjeze. Da, deranjează orice I.O., deranjează în momentul în care tu începi să te joci cu performanța procesorului. Adică în momentul în care faci overclock. Pe de altă parte, fără să o mai lălăim foarte, foarte mult, două exemple ți-am dat, adică Aerocool-ul și Cooler Master-ul. Dacă mă întreb pe mine spre ce m-aș duce, eu m-aș duce fără doar și poate spre Corsair H100X-ul, sau dacă mi se pare că este mult prea scump, atunci m-aș duce spre ML240R. De ce? Făcând comparație în ceea ce privesc temperaturile, atât în funcționare normală, dar și în overclock, locul 1 H100X, locul 2 Cooler Master. Aia e. Dragii noștri, acesta a fost mailboxul de astăzi cu cele 6 întrebări minunate. Sperăm că nu v-am plictisit foarte tare. Nu uitați să trimiteți în continuare întrebări pe cele două adrese pe care le știți, live@aruncpisigaraj.ro și pcg.ro/tv. Până săptămâna viitoare, eu și Răzvan vă dorim să aveți... Ce urât a fost aia! Vă dorim să aveți o zi minunată și un sfârșit de săptămână extraordinar de frumos, chiar dacă el este peste două zile. Aie, pa, pa!